pateu de casă. Foarte, foarte bun și foarte, foarte gustos, dragii mei. Ia, să vă zic și gustul. Un deliciu, dragii mei. Un deliciu. Bună ziua, dragilor! Bine ați revenit la Flori în bucătărie. Astăzi facem pateu. Pateu de pui și pulpe dezosate de pui de casă, bineînțeles. Pentru care eu o să folosesc astăzi următoarele ingrediente. 700 de grame de ficățel de pui, 600 de grame de pulpe de pui dezosate, 400 ml smântână de gătit, nu dulce, 2 cepe mari, o căpățână de usturoi, 50 ml coniac, sare, piper, unt, 300 de grame, condimente oregano, rozmarin. Era cimbru, nu rozmarin. Așa că, dragii mei, ne apucăm de treabă. O să tocăm, dragilor, usturoi. Nu vă chinuiți să fie prea mărunțit, că îl dăm prin blender. Deci așa tocăm și ceapa și usturoiul. Vedeți? Ca să putem să le călim puțin. Punem la încins, dragilor, 150 de grame de unt. Punem și ceapa și usturoiul. Și cum am spus, o să le călim șapte, 8 minute până se moaie bine. Dragii mei, după cum observați, s-au muiat usturoiul și ceapa, s-au călit cât de cât. Acum punem puțină sare, puțin piper, mai punem mai târziu dacă mai este nevoie. Punem ficățelul, carnea de pui, pulpițele dezosate, și amestecăm. O să punem și smântâna pentru gătit, 400 de ml v-am zis. O să punem niște cimbru. Dacă aveți verde e mai bine. Eu nu am verde, am uscat. Punem și o crenguță de oregano. Chiar 2. Am cântărit și 50 de ml de coniac. Iar acum, dragii mei, lăsăm să fiarbă cărnița, ficățelul 40-50 de minute. Haideți să mai adăugăm și restul de unt, de 50 de grame de unt. Dragii mei, a trecut timpul pe care l-am pus la preparatul nostru. Acum ce o să facem? O să oprim focul
și o să transferăm într-o cratiță mai adâncă. Iar acum o să blenduim bine, bine de tot, cu răbdare. O să vedeți ce rezultat o să obținem dacă avem răbdare. Cam așa, dragii mei, trebuie să arate pasta noastră de pateu. Ia uitați! Foarte, foarte bine. Arată foarte, foarte bine. Și trebuie să fie și foarte, foarte bună. Ia uitați! Ia uitați! Acum, dragii mei, o să probăm de sare și de piper, să vedem dacă mai este nevoie, cu grijă să nu ne arde. Da, eu i-aș mai pune și puțină sare. Și puțin piper. De sare nu este problemă, că dacă mai vrem, în momentul când servim, mai putem adăuga un praf de sare. Cam așa, dragii mei, este rețeta noastră de pateu de casă. Miroase foarte, foarte bine. Nu ne rămâne decât să îl punem în recipiente. Eu așa o să pun în niște castronele așa, din astea de sticlă. Dacă aveți mai mari, mai mari, pentru că iese destulă cantitate de pateu de aici. Dacă vi se pare mult, dragii mei, puneți cantitățile la jumătate. Dragilor, am topit untul, iar acum o să iau și o să pun deasupra unt topit, să sigilăm pateuțul nostru să nu prindă poșghiță. Luați doar partea de sus de la unt. Încercați să luați fără laptele acela. Dacă aveți untură, puteți să folosiți untură sau untură de rață. Eu am topit untul și l-am folosit pe el. Acum, dragii mei, lăsăm, vedeți? Așa trebuie să acoperim foarte bine, da? Lăsăm să ajungă la temperatura camerei, să putem să-l băgăm la frigider. Dragilor, ia uitați cum arată pateuțul nostru după ce a stat la frigider. Eu l-am lăsat peste noapte. Arată perfect și este și foarte, foarte gustos. Dragii mei, am ajuns și la finalul rețetei de astăzi de pate de casă, pateu de ficăței de pui și pulpe de pui dezosate. Sper să vă fie de folos rețeta, să
vă bucurați de ea și să-mi spuneți în mesajele voastre ce părere ați avut despre rețeta noastră. O să prăjesc 2 feliuțe de pâinică și să venim să punem așa puțin să vedem cum prezintă după ce a stat la frigider. Am prăjit pâinica, dragilor, cum am spus. Acum o să iau așa cu grăsime cu tot. Ia uitați ce textură are, ce bine arată. Pateu de casă. Foarte, foarte bun și foarte, foarte gustos, dragii mei. Vă invit să probați rețeta și să vă bucurați de ea. Ia, să vă zic și gustul. Un deliciu, dragii mei. Un deliciu. Până la următoarea rețetă, eu vă urez numai bine și multă sănătate, dragilor. La revedere!